din cazul Ardelean, județ Neamț. Astăzi o să vă recit balada populară Miorița. Miorița, pe un picior de plai, pe o gură de rai, iată vin în cale, se cobor la vale, 3 turme de miei cu 3 ciobănei. Unui moldovan, unui ungurian și unui vrâncean, iar cel ungurian și cu cel vrâncean mării se vorbiră, ei se sfătuiră pe la pus de soare ca să mi-l omoare pe ce moldovan că-i mai ortoman. Și are oi mai multe, mândre și conute, și cai învățați și câini mai bărbați. Dar cea Mioriță cu lână plăviță, de 3 zile încoace gura nu-i mai tace, iarba nu-i mai place. Mioriță laie, laie cu călaie, de 3 zile încoace gura nu-ți mai tace, ori iarba nu-ți place, ori ești bolnăvioară, drăguță mioară, drăguțule bace, dă-ți oile încoace, la negru zăvoi, că iarbă de noi și umbră de voi. Stăpâne, stăpâne, îți cheamă și un câine, cel mai bărbătesc și cel mai frățesc, că la pus de soare vreau să mi te omoare, bace ungurian și cu ce vrâncean. Oiță bârsană, de ernă zdrăvană și de-o fi să mor în câmp de mohor, să le spui lui vrâncean și lui ungurian ca să mă îngroape aici, pe aproape, în strunga de oi, să fiu tot cu voi, în dosul stânii să-mi iau câinii, astăzi să le spui, iar la cap să-mi pui fluieraș de fag, mult zice cu drag, fluieraș de os, mult zice duios, fluieraș de soc, mult zice cu foc. Vântul când abate, pinera răzbate, șoile s-or strânge, pe mine mor plânge, cu lacrimi de sânge. Iar tu de omor să nu le spui lor, să le spui curat că m-am însurat cu o mândră creiasă a lumii mireasă, că la nunta mea a căzut o stea, soarele și luna mi-au ținut cu nuna, brași și păltinași, și am avut untași, preoți, munții mari, păsări lăutari, păsărele mii și stele făclii. Iar dacă ai zări, dacă ai întâlni măicuță bătrână cu brâul de lână, din ochi lăcrimând, pe câmpi alergând, pe toți întrebând și la toți zicând: cine a cunoscut, cine mi-a văzut, mândru ciobănel tras printr-un inel, fețișoara lui spuma laptelui, mustăcioara lui spicul grâului, perișorul lui pana corbului, ochișorii lui mura câmpului. Tu, mioara mea, să te turi de ea și să-i spui curat că m-am însurat cu o faptă de grai pe o gură de rai. Iar la cea măicuță să nu-i spui drăguță, că la nunta mea a căzut o stea, că am avut nuntași, brași și păltinași, preoți, munții mari, păsări lăutari, păsărele mii și stele făclii. Bravo!